Consiliul Județean la propunerea lui Adrian Chiran, care este și consilier județean de facto. Reușim să întrunim Consiliul Județean al Tinerilor, un consiliu care sper și cred și sunt convins că o să vină cu foarte multe propuneri și idei și soluții pe masa și în atenția conducerii Consiliului Județean. Cel mai important lucru pe care trebuie să-l facem noi în calitatea pe care o avem și în funcțiile pe care le-am dobândit, alese sau numite, este acela de a construi pentru voi. Și trebuie să înțelegem că ceea ce facem sau nu facem noi, zi de zi, are un efect foarte important, are o reverberație foarte importantă în viitorul vostru. Consiliul Județean al Tinerilor este un consiliu consultativ pe probleme de tineret. Din punctul meu de vedere, este cel mai înalt for de reprezentare a unei organizații de tineret. Am reușit să includ în acest regulament toate organizațiile de tineret, fie politice, fie cele din societatea civilă. Mă bucur că avem reprezentanți din partea tuturor partidelor politice active în comunitatea giurgiuveană, din partea structurilor ce întreprind acțiuni civice. S-ar putea noi din birou, noi la vârsta noastră, noi cu obiectivele și cu calculele noastre, să nu simțim ce ar trebui să fie mai bine într-o zonă decât voi și atunci cred că orice părere în plus, mai ales una care e mai bună decât a noastră, poate fi binevenită. Subsemnata Dragolin Vasia Carla, consilier județean în cadrul Consiliului Județean al Tinerilor, mă angajez să promovez și să reprezint cu responsabilitate și integritate interesele tuturor tinerilor din județul Giurgiu. așa să ne ajute Dumnezeu.